Salutare YouTube, astăzi vom face o serie de Sam. După cum vedeți, sunt pe România Superstar. Dacă vreți să las linkul în descriere. Ne plimbăm nițel, cum vedeți. Ne plimbăm așa. Să mergem la... Vreau să vă arăt aici, vreau să vă arăt ceva frumos. Nu e chiar așa frumos, să vedem dacă sunt oameni, dacă sunt playeri. Da, nu sunt playeri, din păcate. Trebuie să ne alergăm pe aici cu mașini, trebuie să ne alergăm cu mașinile în zona asta și când vedem că vine cineva, apăsăm pe click și să bubuie, să ia să duce flăcări, așa că dăm live. Mergem în altă parte. Vedem aici, a început. Deci, să vedem dacă putem să mergem la Desert Eagle. Oh, fuck. Cât de mult sunt aici. Am murit, nu cred, bă. Deci nu cred. Da. Acum vedem alea AFK aici. Da, 2 pe mine, n-am reușit să fac nimic. Oh, lău, sunt hop și am făcut și un kill. Te-ai deconectat. Ce nu trage în el, Doamne? Da, după cum vedeți, îmi iau bătaie. 2 pe mine, nu cred, băi, deci nu cred. Fac bugul la nenorocit. Ia să vedem dacă e cineva la AMPA. Uite așa că să ne plimbăm cu mașina. Am dat slash bot, lol. M-a dat peste ăla. Am ieșit la o mică plimbărică. Mașina cu infernusul, de fapt. Haide, haide, hai. Bun, așa, bun. Vedem pe unde am putea să ne plimbăm. Uitați aici un sinking. Iar vreau să încerc eu ceva și... n-a mers. Și am aplicat înapoi. Ceva care se întâmplă mereu. Am dat grămadă. Și am uitat să vă zic să nu uitați să apăsați butonul de like. Deci, cam atât a fost pentru astăzi. Bye bye.